Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot. Te rog să alegi intuitiv. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru altă persoană, un număr pentru bani, un număr pentru sufletul tău, sau poți să asculți ambele variante și apoi să-mi spui care variantă ți se potrivește mult mai bine. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu cei de la numărul 1, cu piatra galbenă. Vom lua în primul rând mesaje din partea oracolului îngerilor, să vedem ce mesaje au aceștia pentru tine în acest moment. Hai să vedem. Și a ieșit deja mesajul. Este o perioadă aglomerată, este o perioadă agitată în care cineva se află în acest moment. Ți se spune să te miști tot înainte. Este ceva ce este pus pe pauză, da? Ceva ce este în așteptare în acest moment pentru tine. Mai văd aici faptul că se planifică o situație pe un termen foarte lung, însă văd aici niște conflicte. Conflicte care țin de această așteptare. Conflicte care pot ține de niște planuri pe care cineva le face pe un termen foarte lung. Văd foarte multă acțiune, da? Foarte multă acțiune. Ceva s-a început și acum cumva stă pe loc. Poate să fie vorba despre o relație în care este o pauză în acest moment, în care tu vezi citirea. Și mai văd și o persoană pasională, aventuroasă, cineva care are foarte mare încredere în propria persoană. Este o persoană aici care se aruncă așa cu capul înainte, este o persoană puțin supărată, văd, care se simte abandonată. Poate să fie pentru unii și o decizie importantă, văd aici, legată de muncă. Să vedem în continuare. Bun. Văd aici că un blocaj persistă, însă a ieșit Arhanghelul Gabriel, care spune despre o trezire, despre un moment în care tu clar trebuie să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă. Este clar aici că ți se cere să vezi și un alt punct de vedere. Este ceva temporar, adică nu este ceva care durează, acest blocaj, acest sacrificiu. Este important aici să iei o pauză și să vezi exact ce îți dorești tu, ce vrei tu. Că unii simt aici, mai ales cei care sunteți singuri și vă căutați pe cineva. Cărțile spun clar că este nevoie în primul rând să fiți bine voi cu voi, să aveți încredere în voi, să nu faceți lucrurile din impuls. Poate să fie un blocaj legat de bani sau de carieră. Da? Pentru unii poate avea legătură și cu aprecierea, da? Cu ajutorul pe care îl primiți din partea celorlalți. Să vedem în continuare. Voi mai lua câteva cărți. Bun, avem aici Regina de Spade. Este o persoană foarte realistă, o persoană independentă, sigură pe ea. Unii puteți avea o legătură cu zodia Gemeni, Balanță, Vărsător. Pentru alții văd și zodia Pești în cartea Spânzuratul. Văd aici o decizie importantă care se ia. Și văd aici că, uite, îngerii spun așa că tu vei îndepărta din viața ta tot ceea ce nu-ți mai folosește. Și ți se mai spune să vezi partea aceasta de glumă, da? Partea aceasta de umor în această situație. Pentru că văd aici o persoană care cumva dramatizează puțin lucrurile cu toate aceste cărți. Deci, poate ești o persoană perfecționistă, da? Sau o persoană care își dorește ca totul să fie așa ca în teorie, însă de multe ori practica diferă. Și mai ai aici un mesaj foarte interesant, este pajul de foc, vești noi care pe tine te vor bucura. Poate să fie și o deblocare care apare în momentul în care tu conștientizezi ceva anume. Mai văd o legătură pentru unii cu o persoană mai tânără, cu un adolescent. Mai văd niște activități noi
pe care tu urmează să le faci. Ți se spune să fii independent, să fii original, deci să faci ceea ce simți tu. Unii e ca și cum este nevoie să vă faceți puțin timp și pentru oamenii din jurul vostru, pentru voi. Vei reuși să învingi ceva, vei reuși aici să învingi o provocare, este clar acest aspect. Ceva care ție îți va oferi o mai mare încredere în tine, ceva care ție îți va oferi o mai mare independență din punct de vedere financiar. Hai să vedem și oracolul ce spune. Am luat de această dată un oracol special, nu cred că l-am mai folosit până acum, dar îmi este foarte drag. Să vedem ce spune oracolul pentru tine. Oracolul spune, wow, despre oglindă, deci ți se spune, uite, reflexie, adevăr, fereastră, deci înțelepciune. Este un moment pentru tine în care e clar aici că este nevoie să te uiți puțin la tine, să înțelegi că ceea ce este în realitatea ta exterioară este în interiorul tău. Și cu siguranță situația în care tu ești, da, are ca și cheie ceva din sufletul tău. Pentru că văd aici o restricție, văd ceva ce te blochează. Deci este un blocaj pe care tu îl ai. Un blocaj. Însă, totuși eu văd aici un succes, o victorie, da? Văd o relație frumoasă, văd un contract frumos, o prietenie. Deci tu ai oameni aici care te pot ajuta în jurul tău. Și avem podul, da? Deci secretul este prin comunicare, prin uniune, prin conexiune. Comunicarea aici te ajută foarte mult, pentru că este adevărat, eu văd aici un blocaj, dar repet, blocajul ăsta este în mintea ta, este în interiorul tău. Este nevoie să depășești ceva anume, dintr-un anumit punct de vedere. Pentru că, uite, eu văd aici clar că ceva se clarifică, eu văd o energie foarte pozitivă. Petreci, deci tu vei celebra în această situație, vei face ca lucrurile să funcționeze diferit. Diferit, da? Focuri de artificii, celebrezi, e prosperitate. Poate e ceva legat de țara ta sau este ceva legat de locul în care tu trăiești. Să vedem în continuare și mesaje din partea oracolului zodiacal. Să vedem ce mesaj are oracolul, ok. Avem din nou un noroc foarte mare pentru tine, avem planeta Jupiter, numărul 18, foarte important pentru tine, numărul 1 și numărul 9, 8, 1, 8, 9, 18. Deci cumva eu simt aici că ești cumva pe final și cineva și-a pierdut speranța. Da? Cineva și-a pierdut speranța, dar nu mai durează mult. Jupiter este marele benefic, este marele noroc. Amplifică tot ceea ce este în jurul tău, dar vezi tu, amplifică ceea ce este și în interiorul tău, asta e clar. Mai avem aici planeta Marte, foarte interesant. Până acum avem conexiune cu zodia Săgetător, Pești, Scorpion, Berbec. Marte, da, vorbește despre a acționa, deci tu aici trebuie să acționezi. Cumva ceea ce se petrece în jurul tău, agitația asta, să știi că este în interiorul tău. Fie că este vorba despre o relație, fie că este vorba despre ceva anume. Și avem luna, deci ție ți se cere să te calmezi, să te liniștești. Unii văd că sunteți puțin agitați în acest moment. Sunteți puțin agitați, dar uite, un bărbat te poate ajuta, un bărbat și o femeie. Este o femeie mai spirituală, mai liniștită, poate familistă și mai văd un bărbat care acționează. Este ca un războinic, dacă vrei, aici. Și mai avem zodia Balanță. Deci, din nou, partea aceasta de contracte, partea aceasta de uniune, da? De a socializa, de a comunica. Dacă ești o persoană singură, vezi că nu știu, chiar dacă ești în societate, tu ai niște lacăte, da, pe care ți le-ai pus acolo și e nevoie să le elimini.
Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1, acestea au fost mesajele din partea Universului. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu, să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Să vedem așadar mesaje, în primul rând, din partea îngerilor. Am ales tarotul îngerilor de această dată. Să vedem ce mesaje au aceștia pentru tine, în situația în care ești și ce urmează să se întâmple. Hai să vedem. Primul mesaj a ieșit deja, văd o persoană foarte sigură pe ea. O persoană energică, plină de viață, este o persoană inteligentă, o persoană care are o foarte, foarte mare încredere în ea. Pentru unii poate puteți avea legătură aici cu o afacere sau cu un proiect creativ. Ți se spune să-ți întinzi aripile și să zbori. Nu te subestima. Deci aici este ca o lipsă de încredere pe care o ai în tine. Ți se spune să-ți arăți independența, să-ți arăți creativitatea, să-ți arăți frumusețea. Uite, avem aici un 8 de spade, da? Sau 8 de aer. Ți se spune că este o iluzie, da? Acest blocaj în care tu ești. Din nou, deci este o lipsă de încredere în tine. Îți este teamă să acționezi, dar totuși ești o regină de bâte. Adică despre ce vorbim? Ai o experiență mare, ai o creativitate, ai un potențial absolut fantastic. Poate să reprezinte aici un blocaj legat de o rivală pentru unii dintre voi sau putem să discutăm despre o idee pe care tu o ai acolo în minte, da? Poate o persoană, poate ceva și nu poți să ți-o scoți din minte, nu poți să renunți. Da? Îngerii spun așa, uite, Arhanghelul Raziel îți transmite așa, că este bine să petreci timp în liniște, în meditație, să înveți partea spirituală, să te descoperi pe tine mai bine. Și dacă ai de luat o decizie importantă, este foarte bine să stai liniștit tu cu tine. Eremitul vorbește despre o conexiune cu zodia Fecioară pentru unii dintre voi. Apoi avem arcana majoră Lumea, care vorbește despre o bucurie, da? Despre o bucurie. Este Arhanghelul Mihail, care din nou ți este alături. Da? O treabă care este bine făcută, o bucurie, ceva care ajunge la final, un premiu pe care îl primești, un răspuns pozitiv care apare în viața ta, mulțumire. Deci ești pe drumul tău, ești pe calea ta. Este clar aici că tu vei primi un răspuns pozitiv foarte curând. Reușești să te eliberezi cumva din această strânsoare. Apoi, văd aici o decizie foarte importantă pe care tu o ai de luat. În viitorul apropiat văd că ceva se finalizează, da? Ceva începe să devină mult mai benefic pentru tine. Însă, atenție, este important, da? Doar să-ți asculți intuiția aici. Pentru că se deblochează ceva, este adevărat, văd acest lucru, că ieși din blocaj. Ieși din blocaj. În momentul în care accepti, în momentul în care te detașezi. Doar că văd aici că e ca și cum fie ai parte de o bucurie care ți se pare ireală, fie unii dintre voi ajungeți acolo unde vă doriți și vă dați seama că nu e ceea ce pare, nu e ceea ce ați căutat. Pentru că văd aici, uite, o dorință de a merge mai departe. Aici este clar că tu vei ajunge la o concluzie cu această persoană, cu această situație, însă văd și un sacrificiu. Văd faptul că tu vei renunța sau cineva din jurul tău va renunța la ceva anume.
Văd că este ceva legat de studiu, de școală, de o sumă de bani, de un proiect, de o analiză în detaliu pe care cineva o face. Mai văd niște vești bune legate de bani. Un nou domeniu de studiu, o nouă situație, ceva diferit pentru tine. Ceva diferit pentru tine. Să vedem în continuare niște mesaje din partea unui oracol foarte drag mie. Este prima citire când îl folosesc, primul videoclip. Wow, au ieșit multe mesaje. Prima dată avem o lanternă, da? Un felinar. Și spune să eliberezi. Frică și dorință. E o teamă pe care o ai, o dorință în același timp. Un pod, da? Comunicare, uniune, conexiune, văd aici foarte puternică. Apoi, ce mai văd este că cineva plânge, da? Cineva plânge. Realizare, acceptare. O discuție aici în care este teamă, este, știu eu, o situație dureroasă pentru cineva anume. Dar uite, oracolul spune clar aici. Unitate. Da? Deci tu trebuie să te unești cu cineva, trebuie să stai bine tu cu tine. E ca și cum ți se cere să vezi un adevăr, să mergi pe un nou drum, un nou început. Un adevăr. Ți se cere să te unești cu cineva, da? E ca și cum ești blocat într-o situație sau pe o persoană, dar poate e cazul să mergi și în altă direcție. Da? Așa spun cărțile. Uite, e ceva ce ție te aduce prosperitate, abundență, siguranță de sine, iubire. Aici sunt niște secrete, sunt niște lucruri pe care tu nu le-ai spus sau pe care cineva nu le spune. Hai să vedem și oracolul zodiacal ce mesaje are pentru tine în acest moment. Și au ieșit două planete, au ieșit și la cei de la numărul 1. Deci, interesant moment, interesant. În primul rând avem planeta Marte. Aici poți avea o legătură cu zodia Berbec, zodia Scorpion și avem planeta Jupiter. O legătură din nou cu zodia Săgetător, zodia Pești. Ce văd aici este faptul că este o luptă mare, este un război uriaș, este ceva puternic care se dă în interiorul tău. În acest moment tu ai foarte multă susținere să câștigi această luptă. Dar în unele cazuri simt că este vorba despre o luptă interioară. Da? Mai avem zodia Gemeni, zodia Taur. Deci pot fi chestiuni, atenție, legate de bani, legate de comunicare, de un contract și de aprecierea pe care cineva vrea să o simtă. Poate nu te simți apreciat de partener sau consider că nu ești o persoană bună, că nu ai pe cineva, dar nu e așa. Tu ai, eu din ce văd aici, da? Tu ai un potențial foarte mare în interiorul tău. Problema e de o lipsă de încredere în tine, în primul rând. Da? Avem planeta Mercur. Păi unii e ca și cum nu comunicați despre iubire, nu comunicați, nu spuneți ceea ce simțiți, nu spuneți ceea ce vă deranjează. Mai avem Venus și Mercur. Deci este ca un război aici informațional. Da? E ca o discuție, e ca și cum sunt discuții aprinse, negocieri. Poate e o discuție aprinsă cu o persoană, cu prietenii, cu rudele, cu oamenii din jurul tău, dar, cu vecinii, dar. Aici ce mai văd eu este faptul că pentru tine clar urmează abundență, foarte multă abundență. Stabilitate emoțională, stabilitate materială, siguranță de sine. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, lasă-mi un comentariu
Și te îmbrățișez cu drag, te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.